Shalom și bine ai venit în Israel! Ce ar spune profetul Mohamed despre Palestina dacă ar fi în viață? În primul rând, profetul Mohamed nu ar fi numit Israel Palestina. Nici măcar o dată Palestina sau Ierusalimul nu sunt menționate în Coran. În schimb, teritoriul este întotdeauna numit Pământul Sfânt sau Pământul Promis copiilor lui Israel. Astăzi vom învăța ce spune Coranul despre Israel și vom înțelege de unde vine numele Palestina. Sunt Alina Tomer, ghidul tău în Israel și dacă ești gata, hai să începem. Ați auzit corect. Coranul spune explicit că Allah a promis Pământul Israelului copiilor lui Israel. Citat direct din Coran, Sura 5, versetul 21. O popor al meu, intrați în pământul sfânt pe care Allah fi l-a hărăzit și nu dați înapoi refuzând lupta, căci veți fi cei care pierd. Dar cui se adresează Allah când spune poporul meu? Pentru a înțelege, trebuie să citim versetul anterior care spune: Aduceți-vă voi aminte când Moise i-a zis neamului său: O popor al meu, aduceți-vă aminte de harul lui Allah asupra voastră, căci El a făcut dintre voi profeți și v-a făcut pe voi suverani. El v-a dat vouă ceea ce nu a dat nici unea dintre lumile de atunci. Sura 5, versetul 20. De fapt, Mohamed se referă la copiii lui Israel de mai multe ori în Coran. Într-un capitol numit Sura al-Isra sau capitolul copiilor lui Israel, Mohamed relatează povestea completă a exodului din Egipt și din nou cheamă copiii lui Israel să se stabilească în Pământul Sfânt, o poveste cunoscută și din Biblie. Și a voit să alunge de pe pământ, însă atunci l-am înnecat pe faraon împreună cu toți cei care erau cu el. Și după el am spus noi fiilor lui Israel: locuiți pe acest pământ. Dar când va veni promisiunea vieții de apoi, vă vom aduna noi în cete amestecate. Sura 17, versetele 103-104. Cu cât citim mai mult Coranul, cu atât mai mult înțelegem legătura indestructibilă dintre mesajul lui Mohamed și Biblia ebraică. El declară de mai multe ori, însă mai înainte de el, de Coran, a fost cartea lui Moise, ca îndreptar și ca îndurare, iar aceasta, Coranul, este o carte care întărește în limba arabă. Sura 46, versetul 12. Toate aceste citate le-am preluat de pe site-ul în limba română Coran.ro și vă las linkul în descriere. Nu trebuie să ne bazăm doar pe cercetarea și interpretările mele asupra acestor versete din Coran pentru a arăta o recunoaștere adevărată de către profetul Mohamed a faptului că pământul Israelului a fost promis copiilor lui Israel. Mulți învățați musulmani respectați au remarcat acest lucru de-a lungul istoriei. Khalil Muhammad, profesor musulman de religie la Universitatea din San Diego, explică: este în conștiința musulmană că pământul a aparținut mai întâi evreilor. Nu contează dacă evreii au fost exilați 500 sau 2000 de ani, pământul sfânt, așa cum este menționat în Coran, aparține lui Moise și poporului său, evreilor. Imamul britanic Muhammad el-Hussein a explicat cum, în primele zile ale islamului, în secolul 8-9, învățații musulmani precum Muhammad ibn al-Tabari, unul dintre cei mai importanți comentatori ai Coranului, au subliniat că pământul Israelului a fost promis poporului Israel ca parte a unui legământ etern între Allah și poporul Israel. Dar nu trebuie să ne întoarcem atât de departe în timp pentru a auzi acest mesaj. Chiar și Faisal, regele Irakului, fiul lui Hussein Shariful din Mecca, la începutul secolului 20, a respectat evreii și a privit cu simpatie revenirea în patria lor ca parte a împlinirii cuvintelor din Coran. Regele Faisal a declarat în 1919: noi, arabii, privim cu cea mai profundă simpatie mișcarea zionistă și vom face tot ce ne stă în putință pentru a-i ajuta. Dorim evreilor o primire călduroasă acasă. S-ar putea chiar spune că mulți musulmani devotați au fost, de fapt, sioniști, dar din păcate lucrurile s-au schimbat nu cu mult timp în urmă. Cu siguranță în acest moment vă puneți întrebarea evidentă: dacă Coranul este atât de clar în privința dreptului evreilor de a trăi pe pământul Israelului, de ce nu auzim mai des despre acest lucru? Pe măsură ce islamul și-a pierdut influența culturală în domenii precum literatură, matematică, arhitectură și politică, a apărut extremismul islamic.
Acești extremiști folosesc islamul pentru a obține putere și bani, pentru a controla femeile și pentru a susține dictaturile. Extremismul islamic promovat de Hamas, Hezbollah, ISIS și, bineînțeles, statul Iran se bazează pe interpretări scrise sute de ani după zilele profetului Mohamed. Aceste interpretări au înlocuit mesajul adevărat al Coranului. Declarațiile violente ale grupărilor teroriste islamice împotriva evreilor și Israelului se bazează pe comentarii despre Coran și nu pe Coranul însuși. Profesorul Khalil Muhammad, pe care l-am menționat mai devreme, afirmă: ideea că Israelul nu aparține evreilor este una modernă, probabil bazată pe respingerea colonialismului european în Orientul Mijlociu, dar cu siguranță fără legătură cu Coranul. Din păcate, majoritatea musulmanilor nu citesc și interpretează Coranul cu propriile lor cuvinte, ci lasă imami și predicatorii să facă asta pentru ei. Am ajuns și la întrebarea: de unde vine numele Palestina? Palestina este un nume dat pământului Israelului după revolta evreilor împotriva romanilor în secolul al II-lea. Romanii, încercând să șteargă memoria evreilor din acest teritoriu, l-au numit Palestina după filisteni, o națiune care a trăit pe malul sudic al Israelului cu 3000 de ani în urmă și care proveneau inițial din sudul Greciei de astăzi. Vă las aici în descriere videoclipul cu descoperirile arheologice și testele ADN de la Ashkelon. Filistenii nu mai existau ca națiuni pe vremea romanilor, dar erau încă amintiți ca mari dușmani ai israeliților în Biblie. Din acest motiv, romanii au ales să denumească această zonă după ei. Dar istoria nu a uitat niciodată numele Israel. De-a lungul secolelor, diverse imperii au folosit cuvântul Palestina pentru a se referi la această regiune, dar în mare parte în scopuri administrative. În cercetarea pe care am făcut-o pentru a veni cu argumente clare și concise asupra acestui subiect sensibil, am găsit documente oficiale ale ONU din 1926 și 78 la care am să fac referire și din care am ales câteva citate mai departe. Las spre consultare un link în descriere. Adevărul este că nu a existat niciodată un stat numit Palestina și nu au existat oameni care să se numească palestinieni până în secolul 20. De altfel, arabii care primeau pașapoartele emise sub mandatul britanic pentru Palestina se simțeau jigniți dacă erau numiți palestinieni, spunând că este o invenție evreiască. Arabii din zona mandatului Palestinei nu se considerau palestinieni, ci sirieni de sud, cel puțin în jurul anilor 1920. Ca definiție, vreau să menționez că Liga Națiunilor este precursoarea Națiunilor Unite de astăzi. În procesul verbal cu raportul anual al Comisiei pentru mandatul permanent al Ligii Națiunilor pentru anul 1925 privind Palestina și Transjordania, ținut la Geneva în 1926, prezentăm nemulțumirile arabe. În ce privește primul punct, arabii au susținut că nu era în conformitate cu articolul 22 din mandat să tipăriți inițialele și chiar cuvintele Eretz Israel după numele Palestina, refuzându-li se arabilor titlul Suriat al Janubia sau Sudul Siriei. Guvernul britanic nu acceptase folosirea acestui titlu arab, dar a dat loc de cinste cuvântului ebraic folosit tip de 2000 de ani și a decis că numele oficial în ebraică era Palestina, urmat de inițialele Alef Iud, care semnifică nume obișnuit ebraic. Astfel, în acest context inițial, palestinian însemna evreu, rezidenții non-evrei se considerau arabi, nu palestinieni. Ahmad Shukeri, un politician născut în Liban, de origine mixtă egipteană, hijazi și turcă, a devenit președintele fondator al Organizației pentru Eliberarea Palestinei. Dar, în 1956, el a spus Consiliului de Securitate ONU: Palestina face parte integrantă din patria arabă, adăugând că Palestina nu este altceva decât sudul Siriei. Zuhair Mohsen, un prieten apropiat al lui Yasser Arafat și membru executiv al OEP, declară public într-un interviu din martie 1977 cu ziarul olandez Trouw: poporul palestinian nu există. Între iordanieni, palestinieni, sirieni și libanezi nu există diferențe. Suntem toți parte a unei națiuni, națiunea arabă. Din motive politice ne asumăm identitatea palestiniană, pentru că este în interesul național al arabilor să sprijine existența palestinienilor pentru a contrabalansa sionismul. Da, existența unei identități palestiniene separate există doar din motive
tactice. După ce ne vom câștiga toate drepturile în întreaga Palestină, nu trebuie să întârziem nici măcar o clipă reunificarea Iordaniei și a Palestinei. Mult mai actual, proeminentul politician arab israelian Dr. Azmi Bishara, lider fondator al Partidului Naționalist Balad, cu locuri în Parlamentul israelian din 1999, afirmă următoarele: identitatea mea palestiniană nu precede niciodată identitatea mea arabă. Nu cred că există o națiune palestiniană, există doar o națiune arabă. Palestina, până la sfârșitul secolului al XIX-lea, a fost parte de sud a Marii Sirii. Iar ideea unei națiuni palestiniene distincte este o invenție colonialistă. Și voi încheia seria citatelor cu Golda Meir, care a fost prima femeie prim-ministru a Israelului în perioada tulbure a războiului de Yom Kippur. Putem ierta arabilor că ne-au ucis copiii. Nu îi putem ierta că ne forțează să le ucidem copiii. Vom avea pace cu arabii doar atunci când își vor iubi copiii mai mult decât ne urăsc pe noi. Istoria cu siguranță nu a uitat numele Israel, iar acum știm că nici profetul Mohamed nu a uitat că Allah a promis pământul Israelului copiilor lui Israel. Fără îndoială ai văzut o mulțime de videoclipuri, fie în sprijinul Israelului, fie al Palestinei. Și probabil că nu știi ce să crezi și ce să respingi ca fiind doar minciuni sau propagandă. Dacă urmărești canalul meu, știi că sunt 100% român, cu ardeleancă adevărată și mai nou am și cetățenia israeliană. Ca cetățean israelian, cred fără echivoc că populația arabă de rând, cărora le spunem astăzi palestinieni, merită securitate și demnitate. Sper din tot sufletul ca într-o zi să existe pace între aceste popoare. Un lucru pe care nu sunt dispusă să-l fac este să mă angajez în discuții cu oameni care recurg la minciună și înșelăciune, în special pentru a manipula și delegitima națiunea, narațiunea, istoria, securitatea și autonomia statului Israel. Acestea fiind spuse, vă las să trageți fiecare dintre dumneavoastră propriile concluzii și aveți în descriere link spre sursele și resursele folosite pentru acest studiu. Vă pup cu drag și ne vedem data viitoare!